Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită acum când tu ai intrat pe acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra galbenă. Și începem cu numărul 1, cei care ați ales piatra roz. Hai să vedem ce mesaj avem pentru voi, ce trebuie să știți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături, contează foarte mult pentru mine. Dacă vrei o astfel de citire, ai parte oricând în aplicația Tarot by AI. Acolo poți să afli mereu și relația dintre tine și o anumită persoană, să vezi ce gândește, ce simte și ce face omul ăla în acest moment. Ai culoarea norocoasă, numărul norocos în fiecare zi. Hai să vedem așadar mesaje din partea tarotului pentru numărul 1. Ce trebuie să cunoașteți? La baza pachetului avem o veste de final definitiv. Este o perioadă așa în care, uite, aștepți o veste de undeva din depărtare, în legătură cu un final. Poate să fie vorba de finalizarea unui proiect, finalizarea unei relații, finalizarea unei situații în care poate tu te afli. Pentru tine aici avem o ceartă, poate să fie un moment tensionat pentru tine în acest moment, poate o discuție în contradictoriu pe care ai avut-o cu cineva, poate este o persoană care te-a supărat, cine știe. Hai să vedem despre ce este vorba cu cearta asta. Ok, are legătură cu zona internetului sau are legătură cu o persoană care este la distanță de tine și care este cumva mai supărată, mai văd aici. De asemenea, poate să fie ceva legat de un bărbat mai în vârstă, poate să fie o persoană care cumva este matură, o persoană asumată. De asemenea, văd aici o oarecare tensiune în tine, dar simt eu care ține de două lucruri. 1. E ceva legat de o călătorie îndepărtată sau de zona străinătății sau de zona internetului, iar 2. Este ceva legat de o persoană matură, o persoană asumată, o persoană poate mai în vârstă. Pentru casa ta avem ești lăudat, onorat, deci niște vești foarte bune pe care le primești pentru casa ta, pentru sufletul tău. Primești o responsabilitate. Hai să vedem despre ce e vorba. Un noroc foarte mare văd aici pentru tine, foarte curând, da? Foarte, foarte curând. Este un noroc extraordinar de frumos pentru sufletul tău. Care are legătură cu un drum lung, da? Deci fie îți vine cineva în casă, fie primești o veste bună privind un proiect, privind o afacere, poate să fie o veste bună privind un loc de muncă, iar dacă ești și aștepți un răspuns privind casa ta sau privind o instituție publică, aici răspunsul este pozitiv. Apoi, în curând ți se spune să nu disperi, da? Să nu disperi, pentru că, așa cum am spus, văd aici un moment tensionat. Ia să vedem. Pentru că apare acea lumină de la capătul tunelului. Apare acea șansă, da? Pentru că, uite, tu aici vei primi un răspuns. Primești o scrisoare, un mesaj, un apel telefonic, care are legătură cu un verdict sau care are legătură cu un răspuns privind un proces. Cineva se hotărăște aici, da? Mai văd și o persoană ușor vicleană care a primit o veste mai puțin pozitivă, da? Și care cumva îți spune despre acest lucru, doar că e de bine pentru tine. Cumva primești o veste care, uite, ține de o pagubă, deci cineva care pierde ceva sau poate să fie vorba despre o ceartă, o mică ceartă, dar văd aici o surpriză pe care o ai, și anume că cineva te dorește. Hai să vedem în viitor. Avem un conflict aici, deci un moment și mai tensionat, avem un viitor, poate să fie un moment în care ceva te stresează, ceva ți se pare ciudat, poate în relația de cuplu, în relația cu un prieten.
Ia să vedem noi despre ce e vorba. Are legătură cu o persoană, da, care cumva este în preajma ta. Poate să fie vorba despre o întâlnire, da, în cadrul căreia e o discuție aici ciudată. Dar uite, tot îmi apare această persoană vicleană, cineva care ți ascunde o chestie privind un contract, privind o căsătorie, privind o relație. Poate este o persoană care se sustrage de la ceva anume, însă totuși văd că ești și cu pasiune, adică totuși cineva te dorește, cineva își dorește să te cunoască mai bine sau e cineva care își dorește ceva serios, dar în același timp ascunde ceva. Totuși văd că în viitor, în urma acestei discuții ciudate, apare o veste bună pentru tine. Ce nu știi tu este o petrecere, o amiciție. Fie nu știi ceva în legătură cu o întâlnire dintre două persoane, poate nu știi ceva în legătură cu o petrecere, în legătură cu o sărbătoare sau în legătură cu zona sărbătorilor. Hai să vedem ce trebuie să cunoști. Ce-i cu petrecerea asta? Sau o întâlnire, o petrecere care a avut loc și ce trebuie să știi tu. Uite, aici văd un noroc foarte mare pentru tine, în legătură cu banii. Da? Poate să fie o veste mare pe care o primești undeva la o zi de sărbătoare sau la o zi mare. Na. E ceva ce se decide într-o casă străină sau poate să fie vorba despre o discuție care a avut loc aici în cadrul unei petreceri, în cadrul unei întâlniri despre care tu nu știi. Dar uite, iar mi-apare persoana asta vicleană și cu o relație. Ți-am zis, fie e cineva care evită o relație, evită un angajament, fie este vorba despre cineva care ascunde niște lucruri. Apoi, pe neașteptate văd o întâlnire, deci te întâlnești cu cineva, iei legătura cu o persoană, aveți niște discuții aici destul de interesante. Hai să vedem. Ce-i cu întâlnirea? Întâlnirea asta... Wow! Întâlnirea asta să știi că are un rol foarte important. În primul rând văd aici că în cadrul acestei întâlniri, da, va avea loc o tranziție, o schimbare, un final, ceva se termină, ceva se închide. Fie clarificați odată pentru totdeauna situația, fie este vorba despre unii dintre voi că puteți să auziți de o despărțire, de o demisie, de ceva aici important. E și cu ceartă, și cu gelozie, și cu dragoste sinceră. Ți-am zis că sunt niște tensiuni aici pe care eu le văd. Apoi, ce o să te mire în toată povestea asta este că tu vei reuși ceea ce gândești. Chiar dacă apar aceste tensiuni, ele sunt cu un scop. Hai să vedem despre ce e vorba. Despre ce e vorba. Hai să vedem. Numărul 1. Da, vei reuși ceea ce gândești în legătură cu o persoană vicleană, da? Cu o persoană așa care e inteligentă, e iscusită, are anumite abilități bune omul ăsta, da? Dar că, na, și le folosește și în legătură cu tine, da? În legătură cu situația asta. Poate să fie vorba despre o problemă pe care cineva o are și sună ciudat, dar te poți bucura. Știu, sună ciudat, dar asta văd în cărți. Poate reușești ce gândești în legătură cu problema pe care o ai cu persoana asta. Îți ies treburile, cum s-ar spune, pentru că văd aici o bucurie mică și un prieten sincer. Poate persoana asta te ajută. Hai să vedem ce zice oracolul lunii. Oracolul lunii zice că începe un nou ciclu romantic, începe o nouă relație. Ia uite aici. Sau este vorba despre o resetare a unei relații în urma unei discuții. Pentru că mai avem aici mesajul că partea aceasta de comunicare este cheia și de asemenea ți se cere să te deschizi în fața divinității. Zodia Balanță, Zodia Gemeni. Mai văd. Poate e ceva legat de acte pentru unii sau ceva legat de o persoană care face totul la nivel superficial sau face totul doar așa la nivel teoretic și cam atât. Cumva, dacă vrei să găsești o cale practică în această situație.
Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Îți mulțumesc că m-ai urmărit, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final, te îmbrățișez cu drag. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși butonul de like, să apeși clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și astfel îmi puteți mulțumi, astfel mă puteți ajuta. De asemenea, te invit cu drag și pe aplicația Tarot by AI. Acolo ai parte oricând simți tu nevoia de o astfel de citire. De asemenea, tot acolo poți să analizezi relația dintre tine și o anumită persoană, să vezi ce gândește, ce simte, ce face omul ăla în momentul în care tu ai pus întrebarea. Și tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă și numărul norocos personalizate pentru tine, cu explicații cu tot. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături, accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Hai să vedem așadar ce mesaje avem pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei o astfel de citire, poți să accesezi oricând dorește sufletul tău pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Tot acolo poți să vezi relația dintre tine și o anumită persoană, să vezi ce gândește, ce simte și ce face omul ăla în momentul în care tu întrebi și tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă, numărul norocos pentru tine, cu explicații cu tot. Să vedem așadar numărul 2, ce mesaj are tarotul. Sper că te-ai gândit la o situație sau poți să lași tarotul să-ți ofere mesaje. A ieșit deja prima carte pentru tine. Ok, văd aici o discuție pe care o vei avea cu o persoană dragăție. Poate o discuție în legătură cu o vacanță, în legătură cu un drum, poate îți vine cineva în vizită, poate te duci tu undeva, însă văd clar o persoană care își dorește foarte mult să te revadă. Poate sunt niște rude care îți vin în vizită. Pentru tine avem bani mulți, deci fie ți intră niște bani, fie ești într-o perioadă în care lucrezi foarte mult cu banii, primești bani, dai bani la rândul tău. De asemenea, văd o foarte mare încredere în tine pe care o ai în acest moment și ce mai văd aici este faptul că te simți împlinit, mulțumit. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Uite, ai o surpriză plăcută în acest moment. În legătură cu partea financiară, dar este ceva legat de o persoană vicleană. Da, interesant, tot iese cartea asta. Are legătură cu faptul că, nu știu, ai aflat că cineva te-a păgubit de niște bani sau cineva te-a înșelat, te-a mințit. Poate să fie și un moment în care îți dai tu seama că poate n-ai fost apreciat suficient de către o persoană anume. Pentru casa ta avem un noroc neașteptat. Dumnezeu ia, Dumnezeu dă pe alte părți. Se pare că aici urmează un moment foarte bun pentru tine. Vei avea parte de o surpriză plăcută în legătură cu familia ta, cu prietenii, cu persoana iubită. Este o bucurie pentru locul tău de muncă, pentru situația ta. S-a întors o carte, are legătură cu un contract aici. Deci este un noroc neașteptat privind o relație serioasă, privind o căsnicie, un noroc neașteptat privind un contract sau o înțelegere. Are legătură cu o hotărâre care s-a luat sau o hotărâre care se ia undeva anume și tu primești veste în acest sens. Și dacă aștepți un răspuns, atunci primești veste. Da? Să vedem acum în curând. În curând avem o curiozitate plăcută. În curând se pare că vei fi tu curios să vezi ce face o persoană, ce mai gândește, ce mai simte și se pare că ai parte de bucurii. De asemenea, văd o persoană aici foarte curioasă în legătură cu tine. Poate să fie o femeie mai matură sau o femeie mai în vârstă, cineva care vrea să te întrebe ce mai faci, cum ești, cum e viața ta. Poate ai o întâlnire cu persoana asta, nu știu, te sună, îți dă mesaj sau poate vă întâlniți fizic. Dar nu știu, e ca și cum nu poți să răspunzi din prima la telefon sau întâlnirea asta e mai dificilă. Apoi, în viitor avem te vorbește cineva de bine. Te întâlnești cu cineva și primești niște cuvinte de apreciere, cuvinte de laudă. De asemenea, văd în viitor aici faptul că
Vei fi foarte mult apreciat de către oamenii din jurul tău. Pentru că, uite, dacă aștepți să rezolvi ceva, răspunsul cărților este pozitiv. Deci, tu aici reușești să-ți realizezi dorințele. Și ca și cum oamenii din jurul tău te admiră pentru chestia asta. Te admiră pentru că tu ești un luptător sau o luptătoare. Ai o discuție cu cineva care îți va da niște vești extraordinar de bune. Extraordinar de bune. Poate să fie o întâlnire cu o prietenă, o întâlnire cu o persoană dragă ție, cineva care îți vine în vizită. Ce nu știi tu sunt niște noutăți la drum lung. Ce nu știi tu sunt niște vești pe care urmează să le primești în legătură cu un drum, în legătură cu o călătorie, poate are legătură cu o vacanță, dar și niște vești care cumva deja au apărut, sunt undeva la distanță de tine, deci în altă țară, în alt oraș, doar că momentan nu au ajuns la urechile tale, momentan nu ai intrat în contact cu ele. Ia să vedem. Și uite, aici văd o bucurie enorm de mare, poate cineva care a luat o hotărâre aici încă nu ți-a zis de ea. Pentru că, poate ați avut și o ceartă pe chestia asta unii. Pentru că văd aici că noutățile astea, nu știu, țin de o bucurie foarte mare pentru tine și o dragoste sinceră. Sinceră. Pe neașteptate, primești o scrisoare. Primești un mesaj, un e-mail, o factură, nu știu. Care are legătură cu o veste onorabilă, da, cu o veste bună, privind o supărare pe care tu o ai, da, sau privind o problemă financiară. Că ți-am zis că aici simt că cineva, nu știu, a fost înșelat, fie la bani, fie ai dat comandă de ceva și ți-a venit altceva. Și vestea asta care vine, să știi că te ajută foarte mult să schimbi lucrurile. Poate are legătură cu o persoană mai modestă, o persoană care se îmbracă într-un mod mai modest. Ce o să te mire în toată situația asta pe tine este un noroc pe care îl vei avea. Ceva frumos care se întâmplă. Ia să vedem. O veste bună, uite. Deci ce o să te surprindă pe tine este o veste bună care, uite, ține de un conflict, de o pagubă, de o ceartă, deci ceva aici a fost. Sau poate încă este pentru unii. Da? Și văd aici un cadou pe care îl primești sau o surpriză pe care cineva vrea să ți-o facă. Cineva care poate ți aduce ceva simbolic în dar, da? Nu-i neapărat să fie ceva fizic. Uite, noroc mare, un bărbat matur. Hai să vedem ce zice oracolul. Oracolul zice să lucrezi cu fricile tale, pentru că simt aici că unii dintre voi aveți o teamă foarte mare. Și ți se spune de asemenea că tu ești suficient de bun. Deci trebuie să ai o mai mare încredere în tine, pentru că văd aici o teamă. Da? Și văd aici că în viitor tu vei reuși să vezi imaginea de ansamblu a unei situații. Vei vedea poate și un adevăr pentru unii dintre voi. Și ți se spune așa că tu și persoana iubită sunteți în siguranță. Sau dacă ești o persoană singură, urmează, da, ca relația dintre tine și cineva anume să fie mult mai bună, mult mai liniștită. Încrederea este cheia către succes. Deci, dragilor, aici pentru numărul 2 vi se cere o mai mare încredere în voi. O mai mare încredere în intuiție, pentru că văd aici că cineva nu prea și-a ascultat intuiția. Din acest motiv a apărut această situație în care fie nu te simți suficient apreciat, nu te simți suficient iubit. Da? Și aici, repet, văd că ceva se rezolvă. Dar mai vreau o carte aici să mă clarific eu cu scrisoarea asta despre ce vrea să zică. Ia uite, a sărit o carte. Ce zice scrisoarea asta? Zice de un obstacol, da? E ca și cum după această veste pui punct la un drum pe care tu ai ales să mergi și alegi să mergi ori în stânga, ori în dreapta, da? Parcă e cineva care îți spune, știi cum,
nu prea mai poți să te mai ajut sau nu pot să mai fac asta, dar e cu noroc pentru tine. Poate să fie vorba despre un bărbat matur, cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru, cineva care încearcă să te facă să îți schimbi părerea. E cineva poate care găsește altă cale pentru a rezolva o anumită situație. Ce o să te mire? Deci tu aici vei rămâne surprins de o invitație pe care o primești la o petrecere, la un revelion, la un Crăciun, undeva anume. Undeva anume. Și are legătură cu un bărbat mai tânăr care e supărat. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Îți mulțumesc că m-ai urmărit, îți mulțumesc că mi-ești alături. Te invit cu drag și în aplicația Tarot by AI. Dacă vrei o astfel de citire, oricând ai nevoie, te invit cu drag acolo. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.